Bună dimineața! Salutare tuturor! A venit momentul să părăsim insula Paștelui, cu părere de rău. A ieșit și soarele, între timp e cald, e o zi perfectă de plajă, cum n-am avut noi în săptămâna în care am stat aici. Doar o singură zi cred că a fost așa, când am filmat noi plaja. Prima zi și atât. Mergem rapid să predăm mașina și apoi ne îndreptăm către aeroport. Ca un vizitator veritabil al insulei Paștelui, am venit să ne cumpărăm câțiva moai, amintire dintr-o piață artizanală. Cam așa se prezintă, costă 7, 8, 10 dolari unul de dimensiunea asta. Sunt realizați din piatră vulcanică, au și o pălărie pe cap. Păr. Unii dintre ei așa ar spune. Da, cam așa arată piața. 35, vino. Gracias. Gracias. Maururu. Maururu. Da, e un suvenir unic. Gata, plecăm spre aeroport. Maururu, insula Paștelui, a fost fenomenală. Plină de surprize și de moai. Dăm startul unei zile în care vom avea 3 zboruri în 3 orașe și 3 destinații diferite, pentru ca în cele din urmă să ajungem în Ushuaia, de unde vom pleca în mare aventură, aventura vieții noastre, într-o expediție în Antarctica. Și nu știu de ce, dar noi n-am spus din intro că plecăm în Antarctica. Eu am crezut că o să fie precum într-un live, știi? Menținem suspansul și spunem la sfârșit, dar am uitat că noi de fapt am spus din titlu că da, plecăm în Antarctica. A fost cel mai mare vis al nostru să putem ajunge acolo și vă spunem de unde a început, cum o să fie, cum ne pregătim. Antarctica veni... Abia aștept până nu mă văd pe vasul de expediție. Încă nu cred că lucrul ăsta ni se întâmplă, că trăim așa ceva și că vom avea posibilitatea de a păși pe al 7-lea continent. Încă nu realizez lucrul ăsta. Sunt așa... Nu, vreau să mă văd acolo și abia atunci o să încep să cred că da, se întâmplă. Este ora 8, am ajuns în Santiago, am plecat la ora 3 din insula Paștelui, iar acum urmează să schimbăm terminalul pentru că ne așteaptă zborul cu numărul 2, Santiago, Buenos Aires. Cred că foarte multă lume e curioasă ce facem noi în avion și în aeroport. Edităm, evident. Muncim amândoi cu laptopurile scoase. Voiam să vă spun că am ajuns în Santiago la ora 10, ora locală, adică ora 8 din insula Paștelui. Acum este ora 1 și la 2 ne îmbarcăm către următoarea destinație. O țară nouă, de altfel. Da. Încă o țară pe lista noastră. Suntem odihniți, am mâncat, unii au dormit în avion, unii au editat. Suntem nerăbdători să ajungem la destinație și să plecăm în aventură, dar până atunci trebuie să ne pregătim pentru că avem multe de cumpărat sau puține. Bol în stomac, simt că ne apropiem de marele vis. O, Doamne! Este ora 5 fără 7 minute, am ajuns în Argentina, ne-am preluat bagajele și mergem să facem din nou check-in-ul pentru ultimul zbor pe ziua de azi. Chiar mă gândeam pe drum că Antarctica vine cu eforturi mari. Și-mi place. Da, prelungește suspansul. Treaba încă nu s-a terminat, este ora 6 fără 10 și noi suntem în aeroport și lucrăm. Să postăm vlogul de duminică, ca să vă faceți o idee, toată ziua, de 2 zile muncim la el.
ultimul vlog din insula Paștelor. Acum, de exemplu, redactăm subtitrarea. Ce primire Ushuaia! Wow, wow, wow! Ce bate vântul! Apropo, este ora 11:30. Avem aproape 24 de ore de când suntem pe drumuri, de când am plecat de la cazare din insula Paștelui. Am plecat de la semicăldură și am ajuns la ger. Aeroportul arată foarte drăguț. Vorba lui Ion, zici că e o cabană montană și e cald. Au făcut focul în sobă. E atmosferă de decembrie, doar că în Europa. Sunt 24 de ore la capătul lumii. Exact, la capătul lumii am ajuns. Chiar vorbeam că anul ăsta am fost și la Nord Cap și aici, la capătul lumii, în Ushuaia. Am primit camera de hotel, cam așa arată, e o cabană. Da, cabană la munte. Da. Suntem la munte, de fapt, între ghețari, la capătul lumii. Arată bine. Foarte bine arată, e cozy, așa călduroasă, nu e foarte cald înăuntru, dar în sfârșit îi spuneam lui Ion că au fost cele mai lungi 24 de ore din viața noastră în care am muncit non-stop. Am reușit să publicăm și vlogul duminică. Este ora 1:20 după amiază. Da, cam asta înseamnă o zi din viața noastră, cel puțin o dată pe lună experimentăm asta, cel puțin, uneori chiar de mai multe ori. Și să vă arăt priveliștea, pentru că avem așa ceva undeva în capăt, să văd ghețare. Iar pentru această cazare plătim, atenție, 500 de lei pe noapte. Hai să vedem și baia. Avem și mic dejun, cam așa se prezintă, o cazare foarte decentă. Bravo, Andreea, ai ales-o bine, din nou. Acum o să ne odihnim puțin. Da, asta e treaba ta de fapt. Apoi o să ieșim să explorăm acest oraș, Ushuaia. Da? Apar aici? Uneori. Odihnă plăcută. Miroase Antarctica, simțim briza de Antarctica, nu suntem foarte departe, ci la 1000 de kilometri și da, Ushuaia este cel mai important port de unde se pleacă în croaziere, în expediții către al 7-lea continent sau continentul alb sau cel mai mare vis al nostru, de fapt cred că așa ar fi corect să intitulăm toată această expediție. Până nu o să mă văd pășind pe vasul de expediție cu dreptul, evident. Nu o să cred că lucrul ăsta chiar ni se întâmplă. Chiar am făcut pasul ăsta nebunesc, aș vrea să-i spun, dar o să aflați detalii legate de preț, de tot ce înseamnă această expediție în vlogul următor. Acum doar ne pregătim. Vreau să vă spun că eu pândesc aceste expediții de aproape 2 ani de zile. Tot caut cea mai bună ofertă de preț, cea mai convenabilă. Avem niște amici care au fost anul trecut într-o expediție de 20 de zile. Noi nu o să mergem, deși visul meu era să merg în South Georgia. Amicii din România au și o pagină de Instagram, da, travelista.ro. Ăsta este de fapt cel mai mare vis al nostru, să ajungem în South Georgia, Serengetiul Antarcticii. Dar pentru că e foarte costisitor, trebuie să ne vindem un rinic sau ambii ca să ajungem acolo și ficatul și nu mai știu ce. Dar asta e, cu pași mici, siguri, ajungem în Antarctica și data viitoare o să mergem direct în South Georgia, clar.
Da, hai să vă arătăm puțin împrejurimile acestei cazări, pentru că e foarte frumos poziționată. Ați văzut că avem vedere din cameră către canalul Beagle. Avem acces către plajă, de aici, de la hotelul nostru, și mergem și noi să vedem îndeaproape cum arată locul ăsta. Fabuloase împrejurimile, deci suntem înconjurați de creste montane, de ghețari, e uimitoare țara de foc, așa este numită ea. Din păcate noi nu o să explorăm Patagonia în acest vlog și nici în acest sezon, ci o să revenim peste câteva luni, dar arată promițător. După cum vedeți, e primăvara afară, sunt floricele pe jos pentru acest sezon. Pe câmpii, hai în Antarctica, copii. Corect, bravo. Păpădie pe jos în special. Păpădie, da. și încă un fel de... Florile primăverii, vestitorii primăverii. După micul dejun copios, facem puțină mișcare, chiar aveam nevoie. Și trebuie, nu, să ne păstrăm antrenamentul din Peru. N-am spus, dar e cam răcoare aici. Bine, s-a și văzut după modul în care suntem îmbrăcați. Sunt 9 grade la ora asta și cam ăsta e maximul pe care l-am văzut noi în aplicațiile de vreme. Probabil că în plină vară temperatura mai crește puțin. Și această poartă ne facilitează accesul către plajă. Wow, wow, wow! Ce splendoare! Oare nu vedem foce aici, lei de mare? Superb! Sunt niște păsări acolo, tu vezi? Eu nu... Sau e un câine? Sunt niște oameni cu un cățel, am crezut că sunt pinguini, pe cuvânt. În schimb, avem 2 rățuște aici. Gândiți-vă că indigenii acestor zone, Yaghan, locuiau aici și nu purtau haine, ci umblau goi, umblau dezbrăcați în ciuda temperaturilor foarte, foarte scăzute, dar aveau un secret, și anume faptul că își ungeau corpul cu grăsimea leilor de mare. Cred că cea mai căutată activitate, dincolo de faptul că poți lua trenul până la final del mundo, apropo, noi n-am reușit să găsim bilete astăzi pentru astăzi, dar pentru mâine am fi găsit. Mâine plecăm. E croaziera pe acest canal care te duce în niște locuri absolut fabuloase. Poți admira ghețarii îndeaproape, poți admira pinguinii în mod special. Cine știe, poate la întoarcere avem și noi timp să desfășurăm câteva activități aici. Recunoaștem că nouă ne-a amintit mult de Noua Zeelandă, în special de Queenstown. Prima noastră călătorie serioasă anul acesta a fost în Australia, în ianuarie, și am ajuns la Petre acasă, fermierul român celebru acum pe toate rețelele de socializare, și în ora aceea și jumătate cât am stat la el, am împărtășit câteva dintre visurile noastre și ne-a întrebat el care e cel mai mare vis al vostru și am zis clar, să ajungem în Antarctica, nu pe urmele lui Racoviță, că nu suntem cercetători, dar ne străduim să vedem Antarctica așa cum se poate în zilele noastre în calitate de vizitatori. Și ieri mi-a dat un mesaj, Peter, evident, și ne-a întrebat, ok, când plecați în Antarctica, că eu zbor acolo de Revelion. Și eram, nu se poate, deci noi plecăm poi mâine în expediție. Și da, care erau șansele să fi mers în aceeași lună? Uite că mergem înaintea ta, Peter, până la urmă. Da, el a zis că o să ciocnească de Revelion un pahar în cinstea noastră în Antarctica. El zboară, nu o să meargă într-o expediție cu un vas de expediție. Oricum puteți să-l urmăriți pe Peter pe pagina lui de Facebook, pentru că este foarte activ acolo și are o comunitate uriașă, am văzut. Numără aproximativ 50.000 de suflete. Pe bune? Da. Wow, bravo! Bravo, Peter! Da, dar asta mi se pare uimitor, că am vorbit în ianuarie despre Antarctica și mi se părea un vis imposibil atunci, adică era ceva de genul, ok, poate în 10 ani, în 20 de ani o să ajungem, și uite că la sfârșitul anului reușim să vedem atât noi cât și el, că și pentru el era un vis foarte mare, Antarctica. Al 7-lea continent. Wow, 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 wow! Incredibil mi se pare. Sunt mândru de tine, să știi. Și eu sunt mândră de tine. Mergem la Antarctica, baby! Da, vis îndeplinit. Ai grijă ce-ți dorești, până la urmă se îndeplinește totul, cam asta este concluzia noastră. Visurile chiar devin realitate dacă acționezi, adică dacă ești un stalker ca mine, să cauți cele mai bune oferte pentru a ajunge acolo, și am găsit-o. Bravo! Hai să mergem în oraș. Hai! Și acum așteptăm Uber-ul, mergem într-un loc în care orice turist care vine acum în Argentina trebuie să facă prima oprire.
Și prima oprire a fost Western Union, pentru că aici inflația este de aproape 150%. L-am rugat pe fratele meu să-mi trimită $300 din ea și atenție, aici am primit echivalentul a aproape $600. Cred că peste $600. Am dublat banii, dar mi-au dat pur și simplu o cărămidă de bani. Vedeți și voi acum pe ecran câți bani am primit contra sumei de $300 sau 300 de euro. Foarte multă hârtie folosită pentru a tipări acești bani și din păcate oamenii o duc destul de greu aici în Argentina în această perioadă. Cred că a atins maximul istoric inflația. Vreau să vă spun că dacă plătești cu cardul aici și nu cash, așa cum vom face noi de acum înainte, pentru că, de exemplu, ieri am ieșit să mâncăm și efectiv mi se păreau prețurile astronomice, adică mai mult decât 10.000, în Europa. 5.000, un fel de mâncare e mai mult decât Elveția, decât Noua Zeelandă. De exemplu, am găsit un restaurant ieftin, spunem noi, și am reușit să mâncăm o pizza împreună, atenție, la 130 de lei, o pizza mică, doar pentru simplul fapt că am plătit cu cardul. Altfel, dacă am fi plătit cash, ar fi însemnat 60 de lei. Iar acum mergem la cumpărături pentru că trebuie să ne pregătim așa cum se cuvine pentru expediția în Antarctica și vă luăm cu noi. Ca niște pinguini o să fim. Atenție, limita pentru a transfera bani prin Western Union e de maxim $300. Nu poți să pui mai mult la o tranzacție. Probabil că poți să faci mai multe tranzacții, de ce nu? Ushuaia nu doar că este cel mai sudic oraș din lume, dar este unul dintre cele mai tinere, să spunem așa, din America de Sud, pentru că el a luat naștere pe la începutul anilor 1950, în momentul în care închisoarea politică care exista aici a fost închisă. Spre exemplu, acum 50 de ani număra aproximativ 5.000 de locuitori, acum, în 2023, numără peste 60.000. Și te sigur că e un oraș foarte turistic. Dar interesant e că la sfârșitul secolului al XIX-lea, datorită faptului că e destul de izolată o porțiune asta de pământ, a fost construită o închisoare politică pentru unii dintre cei mai periculoși deținuți, să spunem, din Buenos Aires și aduși aici. A fost închisă din cauza abuzurilor la care erau supuși, să spunem, condamnații. Închisoarea încă există și e transformată în muzeu maritim, iar trenul care te duce la capătul lumii, la final del mundo, există, a fost pus în funcțiune în scop turistic. Pe vremuri, utilitatea lui era ca deținuții să fie duși în pădure pentru a tăia lemnul și ulterior transportat înapoi către Ushuaia. Doar nu credeți că o să merg eu la salon și o să mă înfrumusețez pentru Antarctica, ci Ion a venit să se tundă. Sper că vă place noua mea tunsoare. Acest tuns m-a costat 10.000 de pesos, adică echivalentul a 130 de lei dacă era să plătim cu cardul. Da, și așa am plătit la jumătate, adică undeva la 60 de lei. Cum vi se pare? Da, cu tot cu barbă, serviciu complet. Și așa cum v-am spus mai devreme, suntem în pregătire, ne căutăm haine groase pentru Antarctica. Avem nevoie de pantaloni groși, impermeabili. Nu sunt cam mari pentru că ai nevoie de izmene. La minus 20 de grade. Gata, următoarea pereche. Nu, aceștia sunt cam mari așa. De la copii. Mare bătaie de cap cu această aventură, cu această expediție din Antarctica, pentru că avem de cumpărat o grămadă de lucruri într-o singură zi doar și de aici din Ushuaia. Și prețurile sunt uriașe. Am intrat mai devreme într-un magazin de profil cu haine pentru munte, iar acolo o pereche de pantaloni pentru schi era undeva la $1.500 americani, țineți-vă bine. Bineînțeles, dacă plăteai cash erau la jumătate, dar prețurile astea sunt uriașe. Gândiți-vă la localnici, ce înseamnă pentru ei. Sunt de neatins. Zici că ai venit pe lună și nu se găsesc lucruri. Până la urmă am venit la un restaurant pentru că nu avem ce să cumpărăm. Este ora 3 fără 10, iar aici au siesta până la ora 4. Majoritatea magazinelor de pe această stradă sunt închise până atunci și plouă puțin afară, așa că ne mai odihnim. Ce părere ai? Îți place Ushuaia? Îmi place vibe-ul, mai ales că e unul de sărbătoare. Se aud cântece de Crăciun, totul este decorat și am intrat și noi în spiritul ăsta, în sfârșit.
Până la urmă, Andreea și-a luat un croissant, o ciocolată caldă și o bere. Sunt curios cât o să plătim aici, având în vedere că ne aflăm în centrul orașului. $22 ne-au costat berea, ciocolata caldă și un croissant umplut cu șuncă și cașcaval. Bine, asta dacă plăteam cu cardul, dar noi am plătit cash și ne-a costat $11. Eu cred că 22 am plătit și ar fi costat 44. Nu. Oricum e destul de mult. Multicel, da. Dacă ar fi să plătești cu cardul. Dar în felul acesta, dacă îți trimiți bani prin Western Union, e mult mai convenabil. Dar nu e nicio reclamă, să știți. E singura posibilitate să supraviețuim aici. Acesta o să fie un vlog de călătorie altfel. Acum a venit ca Andreea să-și facă unghiile. Iar atenție, în partea dreaptă ce am găsit noi, un magazin de unde putem închiria haine pentru Antarctica, dacă vă vine să credeți ce întâmplare. Nouă ne-ar conveni de minune. Avem probleme cu spațiu, pentru că nu avem unde să le depozităm ulterior după ce ne întoarcem din Antarctica. Așa că sunt curios cât costă să închiriem un astfel de echipament. Ați văzut și voi, în magazine sunt extrem de scumpe și până la urmă contează foarte mult și ce facem cu ele după ce ne întoarcem din această expediție. Nimic nu e întâmplător în viață. Eu de obicei nu fac unghiile în destinațiile în care ajung, însă astăzi chiar nu mai am timp să mă ocup de așa ceva. Am plătit 6.000 de pesos, adică nu știu cât, scriu pe ecran, și culmea e că fix în lângă acest salon se află magazinul Minune, care o să ne salveze buzunarul, pușculița. Hai să vedem ce găsim. Partea bună e că se pot închiria inclusiv cizme, tot ce înseamnă încălțăminte pentru zona asta. Mai văzusem sistemul ăsta în Cusco pentru Salcantay sau pentru Inca Trail. Existau magazine de unde îți puteai închiria haine. Pantalonii ne vor costa $31.000 pentru 10 zile. Asta înseamnă la schimbul oficial $85, la cel neoficial $42. Atenție, închirierea, da, dacă trebuia să-i cumpărăm din magazin, de exemplu, eu pentru pantalonii mei trebuia să plătesc 100.000, iar pentru bărbați erau mai scumpi. Deci noi într-o 100.000 ne luăm 3 perechi de pantaloni. Oricum nu aveam ce să facem cu ei, asta era. Exact, nu avem ce face cu ei, că nu mergem la Polul Sud sau la schi și oricum avem acasă. Partea și mai interesantă e că se pot închiria inclusiv polare, geci mai subțiri puțin, nu neapărat pentru Antarctica, adică geci de ploaie, de exemplu, și tot așa, pantaloni de toate felurile. Îmi place la nebunie conceptul ăsta, mai ales pentru noi călătorii full-time. Pantalonii trebuie să aibă 2 straturi, să zic așa, unul care să se prindă pe cizme încât să nu intre zăpada și stratul de deasupra să fie waterproof, așa am primit indicații. Partea faină e că suntem serviți aici cu o băutură care se numește dulce de lece și conține alcool. Miroase a lichior, într-adevăr, lichior cu caramel, cu cafea, Bailey, cred că se numește acel lichior care îmi place mie. Ce bun e, cremos! Caramel cu alcool, asta e combinația. Și există acolo un colț, da, uite-te puțin. Pentru oaspeți, cine vine aici să închirieze, în timp ce probează, poate bea ceva, să se mai încălzească puțin. E foarte, foarte bun. Îmi place, mi gusta. Eu cred că o să not în acești pantaloni, sunt cam mari și sunt XS. De la copii, poate. Poate de la copii o să-mi vină, da, sunt uriași. Altă viață, în ceilalți mă simțeam precum erau pantaloni de căpătat, adică pantalonii altcuiva. Ăștia parcă stau mai normal pe mine. O să înghezi de frig. O să înghezi de frig, că sunt și ei waterproof și seamănă cu pantalonii de schi pe care i-am din Laponia. Și sunt mai călduroși, parcă așa mi se pare. Ați judecat. M-a dat peste cap fata de aici, de la închirieri. Mi-a spus că unii clienți s-au plâns de pantalonii ăștia, că le-ar fi fost puțin frig, deși mie mi se... În Antarctica, evident. Deși mie mi se par mai grosuți ăștia decât ăștialalți. Ideea că ăștia sunt lipiți de corp, ceilalți nu. Da, ăștia sunt mai mulați, ăștia notă în ei. Ar trebui să mă asemăn cu pinguinii acolo, adică nu e vorba de fashion, nu? Mi-a stricat o unghie, apropo. Și gata, avem pantaloni de Antarctica, trebuie să ne mai cumpărăm căciulă și probabil, dacă vom găsi aici primul strat de haine din lână merinos, avem din Peru, din lână de alpaca, dar nu suntem siguri. Am plătit 63.000 pe 2 perechi, adică $172 la piața oficială,
La piața neoficială 80 și un pic de dolari. Mi se pare că am făcut o afacere bună, având în vedere că sunt și grei, adică în bagaj ar cântări destul de mult și nu cred... Da, și sunt și voluminoși, într-adevăr, și nu cred că vom avea nevoie în perioada următoare. Să ne continuăm periplul prin magazinele din Ushuaia. Avem unghii, avem frizură nouă, avem pantaloni, ne uităm pe listă, că noi avem listă cu ce trebuie să facem, așa, în ordine, frumos, adică nu suntem deloc haotici, foarte organizați. Căutarea nu s-a încheiat, am trecut la căciuli. A sau B? 15.000 de pesos versus 5.000. Care îți place ție? Mi-mi plăcea aia neagră. Nu, aia nu. Ați judecat, căciula albastră a câștigat. Yay! Acum mergem către alt magazin normal. Dar a înviat Ushuaia. Priviți și voi, după ora 16 s-au terminat pauzele de masă și toată lumea e aici. Uite și un pinguin, primul pinguin pe care îl vedem. Primul pinguin văzut la capătul lumii. Imperial. Imperial, bineînțeles. Nu orice pinguin. Foarte interesantă această zonă. Văd artizani aici care își vând creațiile, cercei, brățări, multe pietre semi-prețioase. De ce nu? Artiști. Ce mai? Am ajuns aici la o agenție locală care se pare că are Antarctica la 60% reducere. Așadar, dacă veniți în Ushuaia și nu sunteți deciși dacă vreți să mergeți în Antarctica sau nu, țineți minte că aici mai au reduceri din când în când. Ne-am mai luat șosete din lână, dar probabil că vă întrebați de ce nu ne cumpărăm cizme, respectiv geacă, pentru că le primim din partea companiei cu care plecăm în expediție. Sunt gratuite, ei așa spun, dar intră în prețul pe care l-am plătit deja. Așadar, doar de pantaloni aveam nevoie, de căciulă, șosete, mănuși și cam atât. Vedem pe parcurs dacă ne mai trebuie ceva. Și am ajuns la celebrul loc semn care ne indică faptul că ne aflăm la capătul lumii, la 54 latitudine sudică, 3000 km față de Buenos Aires și doar 1000 de km față de Antarctica. Am făcut-o și pe asta. Am uitat să precizez un lucru și anume că noi ne-am promis că dacă vom câștiga Digital Divas, locul 1, Best Travel and Fashion, vom merge în Antarctica. Pot spune că am avut multe motive să împlinim acest vis. Acum urmează poza clasică de Instagram, bineînțeles. Argentina egal vin bun, bine și friptură de vită, dar astăzi o să mâncăm ceva specific zonei Patagonia, pentru că deocamdată aici ne aflăm. Am ales un restaurant bun argentinian, unde se mănâncă bine, cu o vedere frumoasă către port. Mă uitam acum că nu văd vasul nostru de expediție aici. Oare vine după noi? Mâine dimineață. Mâine dimineață, da. Și a sosit mâncarea, ne-am luat ceva specific Patagoniei, deși mi-a fost greu să mă abțin să nu mănânc un steak corect argentinian, dar nu-i nimic, că revenim aici după croazieră și promit să-mi iau revanș atunci. Ne-am luat miel gătit cu foarte multe legume, din câte văd are și puțină șuncă și bineînțeles mulți cartofi, dar porția este uriașă, e pentru 2-3 persoane. E gătit la cuptor, miroase foarte bine, dar nu am miel. Un pic fierbinte. Foarte bun. Are gust puțin de ulei de măsline și de combinația asta de legume. Repet, nu resimți mirosul și nici gustul de miel. E foarte bine gătit, carnea extrem de fragedă. Delicios. În total, această masă însemnând 2 pahare de vin, un fel de mâncare pe care l-am împărțit la 2,
ne-au costat 25.000 de pesos, adică $70 la cursul oficial, 35 la cursul la care am schimbat noi, adică 150 de lei toată această masă cu super priveliște către canalul Beagle, evident. Cheers! Am ajuns la hotel, mergem să ne facem bagajele, ultimele pregătiri. Nici nu știu dacă o să dorm la noapte, pentru că sunt mega entuziasmat. Da, nici eu nu cred că o să dorm. E unul din acele momente în care chiar sunt emoționat, pentru că o să urmeze o super experiență cu siguranță, o să filmăm cu totul, oricum o să fie surprize, pentru că deja ne-am rezervat, cumpărat niște experiențe, rămâneți aproape. Vine ceva foarte interesant aici pe YouTube. Voiam să vă spun că am luat un Uber până la hotelul nostru și mi s-a părut... Taxi, de fapt. Da, un taxi, de fapt. Și mi s-a părut foarte drăguț că șoferul colecționa bancnote din toată lumea. Ne-a întrebat de unde suntem, din România. Și la sfârșit, nu aveți o bancnotă, că eu colecționez așa ceva. Și i-am dat un leu. Și a vrut să-mi dea echivalentul în pesos, evident că 80 de pesos, nu i-am m-am uitat pe dar aplicație. Mi s-a părut foarte frumos gestul lui și dacă am putut să-l România ajutăm, mai departe. Am adus România la capătul lumii. Vă mulțumim și nu știm dacă o să putem posta în timp real din Antarctica, chiar nu știm dacă o să avem internet. Probabil că o să urmeze o pauză în cazul în care nu vom avea, nu știm exact. În principiu ar exista internet la bordul acelor nave, dar nu știu dacă o să reușim noi să încărcăm un vlog 4K. 4K, pentru că fișierele sunt foarte mari. Nu cred, așadar vine o pauză, dar pe urmă vin vloguri mega epice, aventură, unice pe YouTube-ul de Travel Românesc. Vă pupăm și vă mulțumim și țineți-ne pumnii, fiți alături de noi în călătoria asta. Și nu asta. uitați, like, subscribe, e gratis, ne ajută foarte mult. V-am pupat din Ușoaia de la capătul lumii. Yay!